Salut și bine v-am găsit la un nou clip. Astăzi o să jucăm Brawl Stars. Da, astăzi chiar aveam chef de un video cu Brawl Stars. Și am înțeles, da, chiar nu știu clar, dar am înțeles că cred că mâine se bagă update-ul și se bagă noi brawler. Vreau să văd acum dacă s-a băgat. Nu s-a băgat. Dar îmi plac Faster than lightning! Adică Max, Domnul P, Crow, Let's settle this beef. Leon. What's this? Adică nu, Crow nu s-a băgat. Piece of work. Nici Leon. Bear Don't call me honey. și cam atât s-a băgat 3. Bear. Beautiful. Faster than lightning! Da, cum v-am zis în video trecut cu Brawl Stars, da, presupun, nu știu clar, cred că domnul este Jenny, da, nu știu. Da, și îmi plac foarte mult legendarele, Crow. Hai să dăm un tic cu Crow, că nu știu, habar n-am ce face. Wow. Bun. Vezi, sunt curios ce face el. Stai. What the fuck? Hey, watch out! Ce face așa? Poate că pe ultima ta. Deci voi vă dați seama cumva? Am sărit peste ei. Uitați-mi doar să face ultima ta. What the fuck? Poate mai fi. Îmi place foarte mult. Awesome, awesome! Deci eu cu prieteni. Să uitați la mădăcație. Cum am vrut să vă zic. Cum vă zic. Uite, apăsați și voi butonașul de like, butonați-l odată și gata. Să uitați cum arată Crow. Butonați acolo butonul de chocolike. De show like. Da, așa. Show like. Uitați, avem ăsta la Brawlers. Așa. Avem 19 Brawler din 33. Da, și mai avem doar un pic, uitați-vă când mai avem și luăm pe TikTok-o. Tic-tac. Da, nu mai știu cum e. Bine, să spuneți comentariile că ați văzut noua piesă a lui Ana Beregoi. Da, acolo a participat și Iuliana Beregoi. Și cred că mâine se bagă brawlerii noi și aș vrea să fac multe cutiuțe ca să-mi place. Să fac un video ca să-mi place, da? Să înțeleți voi acolo pumnii. Bine, în fine, ce? În fine, hai să facem sau mă. Așa. În fine, așa. Bine, hai să dăm un badge cu Carlito, că mie îmi place mereu la mapa asta. Mereu, nu contează. Îl joc mereu, dar mereu la mapa aceasta cu ursul, îl joc mereu cu Carlito. Că cu Carlito mereu câștig. La mapa asta, evident. Dar și la alte meciuri. Bine, în fine. I'm detecting seismic activity! Mă duc. I don't stop at this! Octagonal performance! Triangulation rocks the nation!
Yowza! Some optimal performance! Let's uncover the mystery of history! Geology rocks! Yowza! I'm eroding! Carl is my name. Geology is my game. The rocks speak to me. Deja am strâns cutiuțe să strângem foarte multe. Da, după acest video o să mai joc eu foarte tare, foarte mult și o să mai dau. Bine, în fine, să dăm la altă mapă, așa, cu la două, cu bo. Lead guitar for the Bo nu win! prea des, da, nu prea des. În fine, We must fight for peace. Ah, nu, cu domnul tu. Normal cu puștiu. Yeah, mega shield. Nu știu ce nu face la. Yes, no! I fight for my ancestors. 3 câte sau 2. Nu, aproape 2. Dar am făcut încă 2. Bine. Haideți să mai dăm aici tot așa un meci cu Dynamite. Așa că nu prea joc cu Dynamite eu. Nu prea joc eu cu Dynamite. Hai să luăm cu Dynamite. Max! Deci frate, până acum am dat bine cu tot. Numai cu Brawl. Vreau să zic care s-au băgat noi. Bine, cu Dynamite nu prea am noroc. Hai să jucăm cu când am ajuns. Știu că nu e prea bun, dar vreau ăștia care nu prea sunt buni, chiar sunt buni. Fratele meu, deci cât noroc o să am. Really?
feel the power of music. Cu cine să jucăm? Cu cine să jucăm? Hai cu Shelly. Cu Max, cu B sau cu domnul P. Sau cu și legendare. Se poate să bage și legendare. Do this. Cu Max. Fabio, deci să fie de mai să vedem Fabio. Do this. Bine, în fine. Let's go! Hai să cântăm aici. Cu cine? Stai să facem. Până la ce număr? Până la 9, cam 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Cu Poco. Nu. 10. Cu Rosa, bun. Wait a minute. Race to the meadow. Da, gândă. Așa. Rosa is my name. Botany's my game. Da, hai pe Botany for the win. Leave me alone. Hello, hello, hello. Doi, hai că nu sunt buni. Noi. 2. Acum 3, care nu sunt buni. Paddles to the meadow. You're moving along. Wait a minute. Nu cred, l-am omorât. Botany for the win. Hello, hello, hello. Da, avem de la 2. Și dacă să am și de aici, încă unul. Și o să am 3. Și dacă mai vreau eu și mai fac și mai multe cutiuțe, o să am 10 sau 20 sau câte. Așa, bine. Să aleg un număr. O să numărăm până la 3. 1, 2, 3, 4. 4. Tot cu rosa, nu se pune, nu se pune. Stați. Hai din nou. Deci până la 5. Stai să dăm din nou la Shelly. Shelly. 1, 2, 3, 4, 4. 5, nu cred.
Spike. Așa. Să-mi pice tara. Bine. Da, mi-am avut o idee. O să număr până la cât am eu abonații. Ce număr am eu abonații? Să ghiciți, să-mi ziceți în comentarii. Așa, 1, 2, 3, 4. Stai, 3 nu se pune. Că trebuia să fie așa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Flower power! Oh my god. Bine, hai în fine să alegem noi în brawler. Brock. Brock n-am mai zis de noi. It's go time! Gotta get that loot! Whoa, whoa, whoa! Don't do that! Rock don't stop! Oh, I was lagging! Deci n-am ce face acum. Super. Let's do it! I was lagging! Dacă le mână pe colt. Hai să op! Nu mergem pe bune. Bine, cu cine mai ai jucat eu de mult? Cu da. N-am mai jucat. Așa. Hai să ce suntem? Cu colorul. Am și ultimata pentru
să-l are pe Crow. Da, de l-am făcut sau cred, nu știu, cred că jumate. Mai puțin? Da, mai puțin. Bine, cu ce să mai joc eu? Cu ce să mai joc? Rico. Da, cei care nu știu, da, skin-ul acela l-am luat gratis. Adică tot le-am dat gratis. Nu are nimic, să nu are nimic. Uite pe Sky, doar pe Sky. N-am chef deloc l-a omorât. Dacă îl omoră pe cale, Dominic. Cred așa, este Dominic. Dar nu. Da, mai avem puțin și facem. Ce să mai jucăm noi? Cu cine? Cu Jesse. Cu Jesse. Vreau la fel ca Jesse și o să schimbe exact ca Jesse, adică nu. O să mă uit după acesta. Where will I put my friend? Stai. Deci mă aspirează, m-am gândit că era Bowler, nu. Tony. Jess will fix it. Așa. Uite, mai e acolo un power. Deci cred că o să câștige. Chiar dacă mai dau 2-3 meciuri. Bine, în fine. Cu ce să ne jucăm noi? Cu Barley. Da, să-mi cereți voi în comentarii. Cum să fac skin? Că mi apare conflict. Habar n-am cum pot să le iau.
Da, eu mereu am câștigat. La orice mapă am câștigat. Adică mai puțin. Dumbass. Care era cam de mult? Cu cine să jucăm? Hai din nou să jucăm cu Colt. Nu am mai jucat cu Colt de mult. Watch out, here I come. Să jucăm Colt. Time for trouble. My mommy. Oh, de ce m-am... Time. Deci asta avem impresia. Bine, cred că meciul ăsta nu o să fie câștigat. În fine, Shelly, du-te pește. Barley. Are 10, e bun, cred că o să fie câștigat. Chiar dacă eu ziceam că nu o să fie câștigat. În fine, haide să da. Bine, s-a întâmplat o problemă de am decât două Brawl box-uri. Bine, o să mai dăm un best, dar nu cu Colt, că știu că dacă nu e bun deloc. În fine, cine să joace? Place să joc cu ricochet, dar asta nu joc cu skin. Uite, brawlerul nou, unul dintre brawlerii nou, o să fie așa, ca Rico, exact ca Rico, dar numai nu o să aibă biluțe. Oh, ce drăguț, mâța mea doare pe mine. În fine, da, o să aibă o etichetă pe față, o să vedeți voi, este nu pot să zic. Creepy rău. Creepy. Rău de tot. Oh, ce drăguță e când doare pe mine mâța mea. Așa, în fine. Scuze-mă, dar nu pot să-i dăm pe mine. Că trebuie să mă joc Brawl Stars. Așa zic eu când vorbesc cu pisica mea. Brawl Stars. Bine, în fine, hai să dăm play. Iarăși, domnul Pul. Foarte au. În afară. Cum a fost asta? Deci cum s-a întâmplat asta? Bine, deci n-am putut să mă joc. Vede aici Piper, nu vreau să joc cu ea. Hai să joc cu Farmer.
plus 2 trofee și mi-a și plus 2 din astea. Bine, în fine, cu cine să joc? Cu Darwin, fiindcă am câștigat cu Darwin. Fight for my ancestors. Ups. Bă. Da, și ce face Tara aici? Bine, nu înțeleg. Pe bune. Hai vă toți care au pe Tara, stau niște și sigură. Stau niște și sigură. Hai vă așa. Hai să jucăm cu... Așa. Unde e power-ul? A, uite aici. Așa. Bine, cam atât a fost pentru astăzi. Ne vedem data viitoare. Pa!